Sofia e somnic, nu vrea să se lase. Nu vrea. Vrea să-și mănânce mâneca. Și mami o balansează. Doar închide ochișorii. Uite-mă, încet, încet. Se fac ochii mici. Da, mici, mici, mici. Da, mici, mici, mici. De piciorul lui mami. Mici, mici, mici. Putea face un balansoar de asta pentru adulți. Ar fi bun. Așa mă culc eu încet, încet. Prea vreau să mă las. Opa. Uite-mă. Deschid ochii să văd. Nu cumva să fi plecat mami. Nu, e aici. Ok. Și mă culc un pic. Cum o să doarmă? Cam o jumătate de oră. Poate 45. Până să scoală după aceea, chiar cât să-i facem baie. Da. Facem baie, papă și o punem la loc. Se culcă de noapte. Da. Ok.